Salut! Sunt la munte, la Căile Herculane, la Grota Haiducilor. Este un loc foarte mare. Cele mai multe persoane care au venit aici și au scris numele pe pereți. Pe aici am venit, a trebuit să urcăm nu prea mult. În față este o cameră, dacă o pot numi așa, foarte mare. Trebuie să fiu atentă să nu alunec sau să cad printre pietre. Nu o să mă mai bag prin toate locurile. E un loc foarte frumos. Am venit câțiva kilometri de la hotel pentru a-l vedea. Normal mi-am scris și eu numele pe un perete. Trebuie scris cu vopsea ca să nu rămână. Și dacă e posibil scriem și anul. Am văzut din 1902, 1907, 2007, 1980 ceva. Da, multe. Dacă vreți să-l vizitați, vă recomand. Și cam aceasta a fost vizita aici. La revedere!